Bună, ce faci? Bună! Suntem aici în seara asta, am văzut filmul Bună, ce faci, după cum ne-a spus Ina. Suntem împreună cu Ștefania, Ștefi, fata actriței principale din film, pe numele ei real Dana Voicu. Și o să vorbim puțin cu Ștefi despre relația pe care o are cu mama ei și pe care a avut-o de fapt după ce s-a terminat filmul. Pentru că, prima întrebare, pentru că în film, da, mai avem 60 de secunde, Dan are un fiu de 17 ani, aceeași vârstă pe care o are și Ștefi, așa că cumva situația din film cu ce are seamănă. O să pun întrebarea. Deci, ce întâmplă dacă până acum zice mama te-a fi prins cu un băiat, în ipostaza în care mama din film l-a prins pe Vladimir pe față, ar vrea reacționa la fel mama ta? Da, cred că m-aș lua la mișto foarte mult la nimic Tare. A doua întrebare care era? A doua întrebare era dacă mama Ștefaniei s-a schimbat după ce a avut experiența în film cu Vladimir. Cu Vladimir, adică nu, adică dacă s-a îmbunătățit relația dintre voi, dacă te-a înțeles mai bine. Era foarte bună și foarte bine și acum. N-am avut niciodată probleme de comunicare cu ea sau ceva. Foarte bine. N-am avut nicio criză adolescenței sau așa ceva. Deci întotdeauna. Și mi-am adus aminte de întrebare, era legată de Vladimir și dacă în liceu astăzi sunt băieți ca Vladimir, și dacă lucrurile astea chiar se întâmplă, așa cum am văzut la majoratul lui Vladimir. Așa sunt majoritatea. Se întâmplă. Cred că așa e mai Deci se pare verosimilă această situație. Ok, și îți mândră mama ta, nu? Ok, mulțumim! Mulțumim!